Salut! Dragii mei prieteni, pentru că astăzi este miercuri, tot ce vă rog este să nu credeți nimic tot ceea ce vă spun aici, ci să verificați, să testați și să vedeți că poate să fie parte din viața voastră, din înțelegerea voastră, din experiența voastră, tot ceea ce facem noi aici. Pentru voi am pregătit astăzi acest lucru care se mișcă uneori ca o mișcare emoțională înăuntru, care se numește frică și care vine și demontează de fapt realitatea. Pentru că fricile sunt adeseori iluzii, noi le tratăm pentru că le dăm foarte multă valoare emoțională, le tratăm ca niște frici și nu ne lasă să ne îndeplinim obiectivele, plăcerile, confortul, liniștea, pentru că nu putem ieși din frici. Pentru voi am pregătit astăzi, vedeți imediat ce, să-i dăm drumul. Dragii mei, bine îmi pare că astăzi dezbatem 5 idei pentru depășirea fricilor. Frica, în realitate, este doar o stare sau un șoc emoțional care apare și ne destabilizează de la ceea ce vrem să facem. Dacă ne ducem în pădure noaptea și vine lupul, apare o frică, ne tremură, transpirăm, organele nu mai se mișcă timp de câteva secunde sau minute și creierul reptilian emite niște vibrații și ne oprește din tot ceea ce facem, rămânem înlepniți, fugim, tăiem, omorâm lupul sau ne spargem noi inima în două de frică. Ca să ne ajungem să avem probleme cu inima, cu sistemul cardiovascular, cu cel imunitar, să fim așa într-o stare perfect de sănătate, vreau să aduc azi aceste 5 lucruri pentru voi care să vă dea mai multă lumină, mai mult curaj să depășiți aceste iluzii care le numiți frici. 1. Spuneți, dragă prieten, dragă prietenă, este o iluzie. Apare frica, se întâmplă ceva, e un lucru greu care a apărut. Spuneți atunci mental de sugestia asta este o iluzie și eu trebuie să o fac, pentru că aceste cuvinte te apropie pe tine să te pui în acțiune, să faci ceva și nu să fugi sau să te îndepărtezi de situație cu programele tale. Dacă îți spui este o iluzie, vei fi mai disponibil, mai capabil, vei avea mai mult discernământ să te duci către ceea ce ți este frică. 2. Înveți din frici. În toate cazurile când ne apucă și suntem și ne tremură un pic respirația, sângele, ne simțim așa un pic fricoși sau mai mult fricoși, de obicei avem tendința să o luăm așa. Frica este în mijloc, acest fenomen, noi o luăm așa, o colim frica și o facem altfel. Nu, la frică când apare treci prin ea pentru că nu vezi din ea. Altă soluție mai simplă nu este. Orice stare de frică apare, dragii mei prieteni, este util pentru noi să învingem cu mai mult tupeu și nesimțire în noi acea frică care ne-a doborât ani și ani și ani de zile. Pentru asta mărește-ți un pic doza de nesimțire în așa fel încât să ieși din acele programe care se numesc prejudecăți, care te țin pe loc din ceea ce faci. Adu-ți aminte că de orice ți este frică, nu scacă, așa că oricum vei învăța. Vrei mai devreme? Foarte bine. Vrei mai târziu? Foarte rău. 3. Evită-le din limbaj. Nu le mai spune. Nu mai spune mi-e frică de aia, mi-e frică de aia, n-am chef de aia, nu vreau aia. Pentru că atunci le zidești mai mult în tine și îți construiești o cultură a fricii. Frica se dezvoltă mai mult pe repetiție, pe acest program repetitiv care se numește mi-e frică de aia, nu vreau aia. Dar tot ceea ce îmi spun eu crede, evident că sunt vorbele mele. Ego-ul meu le crede și eu devin cel care va trăi prin frică, pentru că și le-a spus de 500 de 1000 de 10.000 de ori până când au ajuns să fie atât de zidite, construite înăuntru. Dacă le eviți din limbaj, ce ți se întâmplă este să nu le mai vezi pe unde sunt, că de fapt dacă nu le mai spus, nu le mai trăiești. Așadar, observă-ți un pic limbajul și scoate-le, fă-le să dispară, să fugă din limbajul tău aceste cuvinte despre frică, de frică sau care pot duce la frică. 4. Fricile sunt programe. De ce spun asta? Pentru că ele au fost învățate. Frica nu e nativă. Frica este un program dobândit special din copilărie, când se instalează șocurile emoționale și noi după aia avem reacții. Ceea ce știm foarte bine este că în terapie se spune acest lucru care este real, care este adevărat, că copiii iau
decizii permanente pentru situații temporare din copilăria lor. De exemplu, dacă o mamă merge cu copilul pe stradă și la ei vine un câine și latră foarte tare, mama se sperie, intră în o anumită fibrilație, transmite șocul emoțional copilului, copilul se va speria și la automat că mama tremură și copilul își va asuma că după aceea toată viața va lua această decizie permanentă la o situație temporară în care doar un câine a lătrat și își va instala înăuntru această situație în care îi va fi frică de câini când latră toată viața lui după aia, pentru că a fost șocul emoțional foarte puternic și în el s-a construit frica. Așadar, dacă îți aduce aminte și îți programezi mintea și resursele tale interioare să creadă, să știe că aceste frici sunt doar programe și oricând le poți înlătura plecând de la minte, atunci vei izbuti cu succes să le scoți aceste programe prejudecăți care apar în noi. Și 5. A cincea idee despre cum să depășim această frică pe care o avem despre frică. Ne e frică să ne fie frică. 5. Să ne bucurăm când apar. Să ne bucurăm când apar fricile, pentru că atunci avem oportunitatea să le izbutim, să fim victorioși noi și nu fricile în fața noastră. Gândește cine vrei să se urce pe tron, pe tronul de medalii. Vrei să ia medalia 1 frica sau vrei să iei tu medalia 1 și frica să fie pe locul 2 sau 3? Așadar, bucură-te când apare o frică și ok, e o oportunitate, spuneți chestia asta, e o șansă pentru mine să învăț ceva din asta dacă mă bag în acest rahat. E greu, da? Frică. Și dacă te bagi și ți asumi să te bagi în ceva ce ți-e frică, te bucuri și intri cu alt entuziasm și vei fi mai disponibil să depășești fricile. Dragii mei, aveți, evident, 5 secrete și idei. Nu sunt magie, nu sunt lucruri care sunt aiurea spuse, ci sunt lucruri care duc prin experiență și prin verificare, evident, la experiență în viața voastră, ca propria voastră înțelegere să fie reală, să vă fie de bine.